Ne-am cunoscut acum 2 ani, în luna februarie, cu 3 zile înainte de ziua lui de naștere. El venise la... Noi avem același loc de muncă, numai că el lucra în Norvegia, eu lucram în România și a venit pentru un curs de AVEVA. Ramona pentru mine reprezintă jumătatea, mă sprijină, mă încurajează, mă alină, mă mângâie și are grijă de mine. Și nesilit de nimeni. E în căsătorie pe cetățeana Giurgia Ramona? Da. Cetățeana Giurgia Ramona, de bunăvoie și nesilită de nimeni. E în căsătorie pe cetățeanul Guleandru Iulian Marian? Da. Ramona și Iulian au adus în fața lui Dumnezeu, adică dragostea lor astăzi se pecetuiește prin taina sfântă a căsătoriei, prin taina sfântă a unirii dintre bărbați și femeie. Sigur, momentul este unul cât se poate de înălțător și de emoționant pentru toată lumea. Toți ne bucurăm să participăm la acest eveniment și mai mult decât atât știm că undeva acolo sus mai este cineva care se bucură și care este alături de Ramona și de Iulian în ziua aceasta și vor fi toată viața voastră până la sfârșit și dincolo de sfârșitul acestei lumi. Și n-aș greși cu nimic dacă aș spune că ceea ce voi ați făcut astăzi este, pe lângă un act firesc de credință, pe lângă o atitudine normală a oricărui creștin și un act de curaj.